Vă salut! Un eveniment dezgustător s-a întâmplat în ultimul timp pe scena noastră politică. Un consilier, al cărui număr chiar nu merită ținut minte și precizat, da, a postat pe Facebook acum câteva zile fișa medicală a unui protestatar. Reacțiile au venit în lanț, mă rog, ele sunt de natură politică și legislativă, în sensul că s-au pus multe semne de întrebare privind accesul unui astfel de demnitar la datele personale a unui cetățean. Adică dacă el te poate controla în felul ăsta, te poate, eu știu, verifica în ce mod mai există o coerență din asta autoreglativă în interiorul societății. Da? Pentru că tu nu ai acces la datele lui personale. El are acces la datele tale personale. Da? Cum vine asta? Încă ceva, cum s-a întâmplat, a postat prima dată fișa medicală, după care, probabil că în urma raportărilor, Facebook a șters respectiva postare, s-a și plâns ulterior și l-a făcut diliu sau dilău, nu știu, ceva de genul ăsta, pe respectivul protestatar, în sensul că, domne, uite cine protestează, niște nebuni care ar trebui puși la ospiciu ar trebui lăsați acolo, ar trebui, nu știu, eliminați din societate. Ăștia protestează împotriva noastră. Nici măcar nu s-a gândit că e interzis prin lege. Există niște prevederi legale clare cu privire la protecția datelor personale și la dreptul la imagine. Toată lumea are un drept la imagine. Da? Habar n-avea de așa ceva. Știi? Asta e și mai grotesc, că n-a știut despre asta. Abia când lucrurile s-au agitat prin presă așa și lumea a început să vorbească și a cerut și el iertare așa. S-a, nu știu, umilit, să zic așa. S-a umilit ca să îl ierte lumea pentru ceva care nu ar merita să fie iertat. Pentru că îți ieri iertare atunci când greșești. Asta n-a fost greșeală. Da. Asta a fost o chestie premeditată, așa. N-aș vrea acum să mai insist prea mult în legătură cu criticile care s-au adus. Eu aș vrea să fac, ca asta mă arde pe mine, o critică de natură profesională, da, din zona psihopatologiei, a respectivei atitudini și a diagnosticului. Pentru că se pare că el a fost pus în 2006, da, și tulburarea s-a numit tulburare polimorfă de personalitate, lucru care mă intrigă pe mine. De ce? Pentru că cele două mari clasificări internaționale, respectiv DSM, adică Diagnostical and Statistical Manual of Mental Disorders, editat de către Asociația Psihiatrilor Americani, precum și ICD, International Classification of Diseases, nu au așa ceva în interiorul ei. Da? Probabil că respectiva titulatură vine de la, nu știu, reminiscențe din asta sovietice sau nu știu de care ar fi. Eu sunt pasionat de psihopatologie, dar n-am prea stat pe astfel de clasificări pe care le consider de nișă. Au ajuns de nișă între timp, odată cu cele două mari clasificări de care vă vorbeam. Și mi-a făcut temele, mi-am scos aici niște, o să citesc din atât din ICD cât și din DSM. ICD este editată de Organizația Mondială a Sănătății și are un capitol dedicat tulburărilor psihice. ICD se referă la bolile fizice în general, dar are un capitol și cu tulburările psihice, că nu sunt boli, tulburările psihice nu sunt boli, o să vedem imediat, o să insist foarte mult pe treaba asta și tot o fac de nu știu câți ani, am tot scris pe teama asta și o te revin și cu un vlog,
Că văd că, nu știu, din zona psihopatologiei, psihiatrii, psihologii, nu prea am văzut reacții, din păcate, și e trist că se întâmplă așa ceva, în condițiile în care nici școala nu prea se obosește pe la orele de psihologie să educe oamenii în ceea ce privește treaba asta. Ok. Bun. Și avem așa, în 2006 era în vigoare DSM, ediția a 4-a, text revizuit de DSM, și ediția a 10-a. Ei, în DSM, la codul 309, există tulburarea de personalitate, pardon, 301,9. Există tulburarea de personalitate fără altă specificație. Iar în ICD-10 există la codul F60,8 alte tulburări specifice de personalitate. Și la codul F69 tulburarea nespecifică de personalitate. Iată că pe nicăieri nu există tulburarea polimorfă de personalitate. Ei, din experiența mea cu psihopatologia, bănuiesc că la acestea se cam referă respectiva denumire. Da? Pentru că ce se întâmplă? Cum au apărut ele? În principiu, sunt două cauze pentru care aceste tulburări au fost puse pe lângă cele clasice, cele deja recunoscute. Da? Tulburări de personalitate, toate sunt clare acolo care sunt, cu excepția astea nespecifice, etc. Există anumite tulburări de personalitate, dar care nu sunt acceptate unanim. Și asta este cazul așa numitei tulburări de personalitate de tip pasiv-agresiv, care a fost până în DSM-3 în interiorul DSM. După DSM-4 s-a scos. Eu am fost un mare critic, înainte să fie scoasă, a acestei tulburări, pe care am considerat-o așa un fel de variantă occidentală la modul în care se folosea psihiatria în sistemele totalitare. Dizidenții erau frumoși, luați așa ușor, mă, te cam doare capul, ți-e cam rău, ia vină tu aici să te tratăm noi pe tine, și îl se dau pe ăla și stătea acolo o lună sedat. Da, scăpau autoritățile de el. Ei, în psihiatria occidentală nu prea se putea face așa ceva, că na, doctorul ăla își respecta și el meseria, psihiatrul respectiv. Nu făcea niște lucruri de genul ăsta, să falsifice efectiv un diagnostic. Dar uitați că a existat această presiune să se pună această tulburare pasivă-agresivă, da, care se... Noi toți protestatarii suntem încadrabili în ea, înțelegeți? Adică ea se referă la acest tip de comportament care refuză acceptarea unor ordine din astea abuzive dată de o ierarhie. Cam asta înseamnă. Sunt mai multe criterii acolo, nu insist acum pe ea, oricum, slavă Domnului că au scos-o până la urmă. O să pun în descrierea acestui video linkul către textul meu în care am criticat-o, respectiv în Cubismul lui Picasso, psianaliza distrugerii și reparației. Da, că i-am dedicat vreo 2-3 pagini, de câte mi-aduc eu aminte acolo. În fine, am scăpat de ea, nu mai e. Da. Dar uitați că dacă unii psihiatrii consideră că, domne, parcă ar fi, alții parcă n-ar fi, au trecut aici în zona asta, în nebuloasa asta acolo, ceva nespecific. Da, tulburarea nespecifică de personalitate. Ok. Ăsta este așadar primul caz pentru care au apărut aceste tulburări de nișă. Da? Al doilea caz este cel al cazurilor în care nu se îndeplinesc toate criteriile, că fiecare dintre tulburările de personalitate și fiecare dintre tulburările psihice au un număr de criterii. Da? Sunt expuse vreo 5, 6, 7 și din ele jumate sunt criterii pentru care respectiva tulburare este diagnosticată. Dacă nu se îndeplinesc minimul de criterii, atunci tulburarea respectivă nu este diagnosticată ca atare. Dar uite că e trecut aici, ea se apropie, frizează, putem să spunem, se apropie de zona nucleară a tulburării și uite, poate să fie trecută aici. Nu îndeplinește un criteriu, dar îl îndeplinește pe cel mai important dintre ele, că sunt unele criterii care, nu știu, decisive
și nu îndeplinește numărul de criterii, de exemplu. Da? Și atunci s-a preferat trecerea ei aici. Bun. Ei, faza e că în momentul în care tu, ca medic, psihiatru, faci o astfel de încadrare, în primul rând nu spui nimic. De ce? Pentru că numărul de oameni care se încadrează în așa ceva, practic, este foarte mare. Da? Este nespecific ce ai făcut acolo. Da? Între al doilea rând, tulburările de personalitate, ca și tulburările psihice în general, nu sunt boli. Și cumva trecem la a doua parte a criticii mele, la a doua critică, cu un șoc pe care o să vi-l spun, și anume că tulburările psihice au prevalență majoritară în populația, cel puțin în populația occidentală. De fapt, despre asta vorbim, că și noi suntem parte din Occident, chiar dacă la un moment dat pare că ne ducem așa spre o zonă din asta medievală, nu știu de undeva, marginală a lumii. Da, dar totuși suntem parte din Occident și noi. Ei, în zona occidentală, tulburările psihice sunt majoritare față de normalitate. Normalitatea a ajuns să fie o minoritate. Și când spun asta, nu o scot de la mine, ci scot date științifice, iar facem apel la DSM și la date oficiale. Le puteți verifica și dumneavoastră dacă sunteți interesați. Nu le-am scos de la mine, ci le-am luat chiar din date oficiale. Și eu am ales aici din cele 22 de categorii de tulburări psihice prezentate de DSM, am ales două, respectiv categoria tulburărilor de personalitate, că toți suntem în zonă, și categoria depresiilor. Ok, haideți să vedem cam ce prevalență au tulburările de personalitate. Și începem așa, cu tulburarea de personalitate de tip paranoid, care în DSM-5 are o prevalență între 2,3%, repet, din întreaga populație, și 4,4%. Mă rog, în SUA, e vorba despre SUA aici, despre Statele Unite ale Americii, dar noi nu ne diferențiem prea mult de ei de acolo. Avem cam același temperament, cam pe acolo suntem și noi. Sunt două extreme, una de jos, una de sus, pentru că sunt două surse pe care DSM le citează, două institute. Eu o să fac și pentru zona minimă și pentru zona maximă o estimare și o să vedem pe unde ajungem. Deci asta a fost cea paranoidă. Cea schizoidă are prevalență între 3,1% și 4,9%. Cea schizotipală are între 3,9% și 4,6%. Cea antisocială, o singură sursă de 3,3%. Cea borderline, între 1,6% și 5,9%. Cea histrionică, o singură sursă, 1,84%. Cea narcisistă, tot unică sursă, 6,2%. Cea evitantă, 2,4% la fel, unică sursă. Cea dependentă, între 0,49% și 0,6%. Cea obsesiv-compulsivă, nu trebuie confundată cu nevroza obsesiv-compulsivă, e altceva. Asta este ceea ce numește ICD, tulburarea de personalitate de tip Anna-Kanst, da? Care are prevalență de 2,1 și 7%. Deci între 2,1 și 7%. Bun, și acum hai să facem un calcul, să vedem cât la sută, numai tulburările psihice, cât la sută înseamnă ele. Și am făcut și adunarea aici. Minimul este de 27,23%, da? Conform datelor la mine. Maximele ajung la 44,4%, deci numai tulburări psihice, care, încă o dată repet, se încadrează perfect
în tulburarea respectivă, adică respectă criteriile, urmează criteriile respective, că sunt altele de exterior, da, de margine, care nu îndeplinesc toate criteriile pentru încadrarea respectivă a tulburării psihică și sunt undeva marginale. DSM nu mai spune prevalența la tulburarea aia de tip nespecific de care am vorbit la început. Ar fi trebuit să spună și acolo, sunt convins că e mare, e babană. Dacă sunt foarte mulți care nu se încadrează acolo, dar totuși au câteva criterii îndeplinite. Bun. Astea a fost, deci, tulburările de personalitate. La depresii. Ele sunt foarte multe în interiorul DSM. Nu m-am apucat să fac același lucru ca la tulburările de personalitate, că stăteam aici toată ziua. Și le-am luat după Organizația Mondială a Sănătății. O să pun de asemenea link-ul în descriere și o să-l vedeți acolo. Ajung undeva la 27%. Ei bine, dacă facem noi un calcul, ce vedem? Că numai aceste tulburări, numai aceste două, au prevalență între 54 și 71,4%. Evident, aici trebuie venit cu o precizare, anume că unele tulburări din depresii și cu unele din tulburările de personalitate se suprapun. Uite, de exemplu, tulburarea borderline sau tulburarea evitantă au în mod sigur niște elemente depresive în ele, da? Și cumva aici am putea spune că se suprapun. Dar vă spun ceva. Dacă doar două dintre aceste categorii au între, hai să zicem 50%, să nu mai zicem între 54 și 71%, unde credeți că ajung celelalte 22? Nu? Adică celelalte 20, că sunt 22 cu totul. Vă spun eu unde cred. Ajung peste 90%. Deci, prevalența tulburărilor psihice este de peste 90% în societate. Nu putem să fim chiar bolnavi. Firește că sunt aici niște semne de întrebare cu privire la modul în care societatea noastră evoluează, unde ne ducem. Dacă am ajuns să fim peste 90% cu o anumită tulburare psihică. Dar nu trebuie să ne îngrijorăm prea mult, pentru că astea nu sunt boli, încă o dată spun. Astea sunt de fapt niște pattern-uri. Într-adevăr, unele sunt mai severe, altele sunt mai ușoare. Și unii suferă mai mulți, alții mai puțin, dar toți avem câte ceva. Da. Stresul de zi cu zi. Te duci să protestezi împotriva autorităților și vin forțele de ordine, te maltratează. Războaiele despre care auzim în fiecare zi în mass media. Păi înainte se întâmplau și ele odată la câteva zeci de ani. Astăzi auzim zilnic despre războaie și despre conflicte și despre morți și despre lucruri de genul ăsta. Toate astea se răsfrâng asupra noastră și ia uitați că am ajuns într-o situație oarecum problematică. Da. Pretenția asta că, domne, eu sunt normal și celălalt e nebun, arată de fapt un analfabetism psihopatologic și unul psihologic. Da, oamenii nu sunt educați în direcția asta și, din păcate, nici școala nu face nimic. Adică domeniul psihopatologiei a rămas absolut singurul domeniu important pentru umanitate în care sistemul lasă needucate viziunile medievale. Da. La ora de psihologie se studiază fiziologie periferică. Văz, auzi, senzație, percepție, în loc să educe lucrurile cu adevărat importante pentru ar fi aceste tulburări psihice, să știm exact ce sunt, că așa fiecare își dă cu părerea. M-a exasperat Cristian Tudor Popescu cu folosirea greșită a termenilor psihopatologici. Și la un moment dat nu am mai urmărit, pur și simplu, nu mai suportam. Nu era emisiune în care să nu folosească greșit un termen psihopatologic. Și, eu am tot spus despre treaba asta, am tot vorbit despre psihopatologie prin comentarii, pe Facebook, pe forumuri, pe unde am prins, am scris articole, o să pun probabil în descrierea acestui video un articol link-ul către un articol, către un astfel de articol pe care l-am scris. Da. Uite că e paradoxal că
lipsa asta de cultură psihopatologică a românilor, și nu numai a românilor, până la urmă, este invers proporțională cu apetitul folosirii termenilor psihopatologici. Că la un moment dat avem nevoie de acești termeni. E normal. Da? Mai ales în analiza politică. Da? În fine, iată, mă făcând și un vlog pe chestia asta, poate reușesc să fac lumea să înțeleagă mai bine și toți psihologii, toți psihiatrii, toți cei care care activează în zona asta, discutați cu cei mai apropiați dintre dumneavoastră. Faceți videouri, faceți live-uri și explicați-le oamenilor că e foarte importantă treaba asta, să știm despre ce e vorba. Să știm că tulburările psihice nu sunt boli. Da? Toate tulburările de personalitate vin pe un creier sănătos al omului. Da? Există, într-adevăr, unele tulburări psihice care se asociază cu tulburări neurologice. Depresia, de exemplu, poate să inducă o tulburare neurologică, da? Ca la calculator acolo, când lucrăm cu el în safe mode, da? El nu mai are capacitatea, adică nu funcționează la parametri reali în safe mode. Da? Pentru că i-am dat noi să lucreze în safe mode. Așa face și depresia cu fondul nostru neurologic. Da? E clar că nu mai funcționăm la parametri normali în safe mode, da? Când avem depresie. Dar sunt altele tulburări psihice care vin în urma unor tulburări, unor boli neurologice. Da? Uite cum e, de exemplu, epilepsia și schizofrenia. La schizofrenie lucrurile sunt mai neclare, adică sunt cercetători, sunt specialiști care cred, domne, nu este neurologic. Dar cei mai mulți, printre care și eu, credem că schizofrenia are la bază o tulburare sau o boală neurologică. Da? Și simptomele schizofrenice sunt de fapt manifestarea acestei boli neurologice. În ceea ce privește epilepsia, e unanimitate. Ea vine de la un fond, de la o boală neurologică. Da? Dar, încă o dată spun, nu toate tulburările psihice au așa ceva, au corespondență cu așa ceva. Tulburarea psihică este softul, da, aparatului nostru psihic, nu hardul. Da? Ca la calculator, nu hardware-ul. Unele dintre aceste tulburări de personalitate sunt de fapt amprentele noastre, sunt ceea ce suntem noi. Da? Ele au ajuns să continue teoria temperamentelor, celor 4 tipuri de temperamente lansate de antici. Da? Coleric, sanguinic, flegmatic și melancolic. Da? Aceste temperamente erau de fapt patternuri ale personalității normale și e normal ca și noi să le considerăm astăzi la fel patternuri ale personalității normale, deși la un moment dat unele dintre ele pot aduce prejudicii atât sinelui cât și anturajului sau societății, cum este tulburarea de personalitate tip antisocial sau borderline. Da. Pot aduce, clar, prejudicii. Da. Dar așa cum anticii nu erau dispuși, nu le-au gândit niciodată ca boli pe aceste temperamente, nici noi nu trebuie să facem același lucru în ceea ce privește nu doar tulburările de personalitate, ci majoritatea tulburărilor unde nu există o disfuncție neurofiziologică clară. Da. Okay. Cum s-a ajuns la deschiderea asta uriașă, la aspectul ăsta uriaș de tulburări psihice? Păi pentru că în psihiatria de bază care se practica până prin secolul XIX, la psihiatru veneau doar cazurile grave, epilepsie, schizofrenie, depresie majoră. Da. Ulterior, omul simplu, mai din frică, mai din prevedere, mai din ce-o fi fost acolo, a început să calce din ce în ce mai mult la medicul psihiatru. Și pentru că acesta își făcea treaba, consulta, dădea un tratament eventual, evident avea și nevoie de onorariu, adică nu puteai să treci acolo, bă, m-am dus la doctor și m-a dat afară.
că a zis că n-am nimic. Avea și el un interes să zică că ai ceva. Știi? Și din cauza asta, la un moment dat, până în anii 50-60 din secolul 20, toate tulburările psihice erau văzute ca boli. După aceea s-a schimbat. De aia se cheamă diagnostic pentru tulburările psihice, da? Pentru tulburările mentale, tot același lucru. Da? Și nu se mai zice diagnostic pentru bolile psihice. Da? Tocmai ăștia cu tendințe din astea sovietice încă păstrează nevoia asta de a trata toate tulburările psihice ca boli. Știi? Că e mult mai simplu să te joci cu ele. Dar numai că lucrurile s-au schimbat mult și în special datorită un eveniment incredibil care s-a întâmplat în anii 60-70 în Occident. Odată cu un film, da, tot a venit la cultură, cu celebrul film Zbor deasupra unui cuib de cuci, în care se vedea că de fapt unii dintre cei internați în ospiciu erau de fapt oameni normali, au ajuns acolo oarecum din întâmplare și până la urmă ospiciul a ajuns să accelereze cumva neliniștea lor, nemulțumirea lor și insatisfacția lor pe viață. Da. Și da, de aici sunt o grămadă de probleme de natură sociologice puse, adică chiar dacă un schizofrenic nu are discernământ, nu poți să îl internezi într-un ospiciu ca și cum ar fi la închisoare, în primul rând că nu a comis nicio crimă. Ce facem? O facem așa doar pentru profilaxie, doar pentru a evita niște viitoare crime, ca în filmul ăla lui Tom Cruise, nu mai știu cum îl cheamă. Mă rog, era vorba despre o posibilitate de asta de a anticipa viitorul și criminalul era reținut înainte să comită crima. Vă dați seama că o astfel de situație absurdă era odată cu acest mod de a reține pe psihotici în special și a-i instituționaliza. Faza e că societatea occidentală a găsit soluții pentru așa ceva, a învățat să fie echitabilă și schizofrenicul nu mai dezvoltă simptome din alea paranoide violente, că la un moment dat poate să audă în urechi. Dacă ai crescut educat într-o societate neechitabilă, unde se practică competiția și neîncrederea în locul cooperării, da? Evident că un astfel de om dezvoltă simptome paranoide. Și dacă la un moment dat fondul ăsta psihopatologic se întâmplă să se asocieze cu o decompensare psihotică, e clar că un astfel de schizofrenic paranoid poate să devină violent. Aude în urechi, împușcă-l pe cutare sau omoară-l pe cutare, deși ăla e necunoscut. Face lucrul ăsta. Ei, occidentalii au învățat să educe copiii într-un spirit pașnic. Da? Și uite că și noi ar trebui să învățăm același lucru aici, în așa fel încât să nu mai fie nevoie să creștem copiii în spirit de frică și ulterior uite, să dezvolte astfel de comportamente. Și rezultatul care e? Că după atacul antipsiatriei, că mulți psihiatrii după ce au văzut filmul ăsta s-au gândit că de fapt foarte mulți pacienți erau cam absurd instituționalizați acolo ca la pușcărie. Mulți au mers în partea opusă, în care au crezut, domne, nu există deloc tulburare psihică, nu există niciun fel de problemă, schizofrenicii pot să umble singuri. Unii dintre ei pot într-adevăr, dar uite că alții pot comite crime. Da, și astea sunt cele mai grave cazuri de tulburări psihice. Evident, nu este cazul, încă o dată zic, tulburărilor de personalitate. Alea sunt psihoze, cu cazurile grave, tulburările de personalitate nu fac așa ceva, nu-și pierd discernământul. Da, niciodată nu-și pierd discernământul tulburările de personalitate. Deși, la un moment dat, în cazul tulburării de tip paranoid, la un moment dat, subiectul poate să caute un anumit tip de argumentare. Da. Ok. Ei, ce vreau să zic că după ce s-a întâmplat evenimentul ăsta cu antipsiatria și unii psihiatrii au devenit antipsihiatrii, psihiatria s-a umanizat. Da? A început să dea drumul
schizofrenicului acasă să-și ia singur medicamentele. Da? Că de asta, uite, mergem în Occident, vedem schizofrenici zâmbitori. Da? Bine, unii dintre zâmbitori sunt drogați, ei sunt băuți, da? Alcoolici, dar se văd care sunt schizofrenici de acolo și la ei. Pe când la noi aici, în România, cum? Urlăm, vedem schizofrenicul cum strigă pe stradă, înjură pe toată lumea fuge de el. Da. Uite, vorbește educația, vorbește societatea. Practic, schizofrenia și simptomele schizofrenice sunt oglinda societății în care fiecare e educat. Așa. Ca să ne întoarcem la de unde plecasem, nu toate tulburările psihice au sau implică probleme de genul ăsta. Unele dintre ele sunt chiar benefice, sunt productive pentru cultură, pentru știință. Da? Computerul, de exemplu, a fost inventat de un om cu astfel de tulburare psihică. Da? Un scriitor ca Dostoevski, de exemplu, își punea în gura personajelor lui propriile simptome. O grămadă de artiști astăzi își scriu visele, își pun în arta lor simptomele. Da? Deci iată că nu poți să le extirpezi după modul în care se făcea în Evul Mediu, pentru că astfel a extirpa însă și cultura. Nu poți să excluzi cultura, știi, din societatea umană. Da? Practic elimini întreaga societate dacă o faci. Și nu numai atât, în istoria științei, de exemplu, există un caz celebru. Celebrul Galileo Galilei, ce a făcut el, a fost manifestarea, în primul rând, pe lângă faptul că era adevărat ce spunea, dar a fost manifestarea unui simptom de negativism isteric. Noi și astăzi, după mai bine de o jumătate de mileniu, spunem că soarele răsare și apune. Da? Deși știm că el stă pe loc, față de pământ, vreau să zic, și pământul se învârtește în jurul lui. Mă rog, se mișcă și el cu toată galaxia, dar față de pământ. Ei, să crezi așa ceva, mai ales în Ev Mediu, să crezi așa ceva, îți trebuia un fel de tulburare psihică. Dar uite că cu ajutorul simptomului său de negativism isteric, negativistul isteric, dacă îl întreb câte picioare are scaunul, el zice că 5. Deci cumva 5 sau 6. Sau, pardon, 5 sau 3, adică aproape de 4. Cunoaște că e 4. La fel a făcut și acest Galileo Galilei, care a zis, pământul se învârtește. Și până la urmă, intuiția asta lui psihopatologică s-a întâlnit cu argumentul științific. Existau dovezi până atunci pe care nimeni nu le-a luat în seamă, în serios, care demonstrau clar că cumva teoria heliocentrică trebuie pusă pe tapet, pentru că asta explică tot. Teoria centrului Universului ca fiind Pământul nu explica mare lucru, ajungea o grămadă de absurdități. Da? Iată, și cu toate că ea are la bază un simptom de negativism isteric și din cauza asta a avut el mari probleme cu oficialii zilei, cu oficialii religioși, iată s-a dovedit a fi una dintre cele mai mari revoluții științifice din istorie. Deci iată că nu putem să spunem că, domne, tulburările psihice automat trebuie să dispară de pe fața pământului. Fiecare că, acum ce drept, un om fără tulburări psihice are șansa unei vieți mai fericite și mai lungi. Da. Unul cu tulburări psihice, mai agitat, da, mai scurte. Dar numai că ăla care trăiește mai lung, mai mult, ăla lasă mai puține urme pe pământ. Pe când ăsta cu tulburări psihice are șanse să facă mult mai multe. Că de asta la un moment dat a fost dilema asta. Mai bine, cum era, decât cioară, nu știu cât, mai bine vulturi mai mult, mai puțin. Da. Adică Russell parcă spunea la un moment dat, decât un porc satisfăcut, da, și care trăiește fericit așa nu știu cât timp, mai bine un Socrate nefericit. Da. Socrate a trăit puțin pentru că a fost nevoit
să ia o travă datorită ideilor pe care le-a susținut. I s-a înșinat un proces, da? Și până la urmă, destinul Socrate îl are fiecare om care e mistuit de flacăra creației și de nevoia asta de a îmbunătăți lumea. Da? Cu cât strălucește mai tare, cu atât e mistuit mai mult de foc și trăiește mai puțin. Dar fiecare își face alegerea lui. Da? De asta zic că în momentul în care vine un Cristian Tudor Popescu și spune că m-a disperat omul ăsta, spune, cu tare e psihopat și gata, nu mai vine cu alt argument. Și ce dacă e psihopat? Nu toți psihopații sunt criminali. Stai așa și judecă argumentul, producția lui mentală, înainte să declar că fondul psihopatologic e un criteriu de erezie sau de eroare. Nu. Ce înseamnă că e psihopat? Nu înseamnă nimic. Da. El se așteaptă probabil ca noi să rezonăm la prejudecățile sale needucate în materie de profilaxie psihiatrică. Când spui că X e psihopat, te gândești automat, dom'le, e psihopat și hai să-l ducem la ospiciu. Sau mai rău, la corabia nebunilor. Că ăsta era un mod de a scăpa de marginalii în Evul Mediu. Și asta, marginalii cine erau? Erau prostituatele, erau vagabonzii, erau cei cu tulburări psihice, da, și da, tot felul de oameni. Îi luau, îi puneau într-o corabie și le dădeau drumul larg. Ceea ce e o crimă premeditată. Să zicem că era așa un fel de spălare pe mâini față de cum se făcea înainte. Da, adică dacă ne gândim la Sparta, de exemplu, Sparta nu stătea la discuții. Vedea că e un copil cu malformații sau bătrânul își pierduse mințile. Nu mai conta cine a fost. Îl lua și l-a aruncat pe stânci. Vă dați seama, asta e un tip de endogamie, da? De eliminarea marginalilor. Ceea ce a fost neproductiv. Uitați, dacă se întâmpla cu Galileo Galilei, dacă se întâmpla cu cel care a făcut computerul, da? Să fie eliminat înainte, uite, poate că societatea era mult mai puțin avansată decât astăzi. Deci oamenii ăștia contribuie la societate. Da? Faza e că noi nu acceptăm tipul ăsta de eliminare a marginalilor. Noi ca și cetățeni, avem empatie față de omul ăla pe care îl vedem în căruciorul cu rotile. Îl aplaudăm la maratoane când vedem că se chinuie să facă și el o performanță. Da? Avem empatie față de ei, avem empatie față de autiști, avem empatie față de toți oamenii. Nu putem să acceptăm ideea asta de endogamie, de darwinism social. Da? Germania nazistă a practicat-o, de exemplu, și toți avem o idee foarte negativă de ceea ce s-a întâmplat atunci. Cu persoanele cu dizabilități, da? Cu evrei au avut probleme ei. Da? Datorită proastei interpretări a teoriei lui Nietzsche asupra omului. Da? Niciodată n-a zis Nietzsche că supraomul său vine și gazează pe evrei sau împușcă pe cutare. Nu, el a venit acolo între ceilalți, s-a impus în fața celorlalți ca o formă superioară, ca o conștiință superioară. Da? Nu ca un exterminator din ăsta. Da? Deci iată că chiar dacă ideea asta s-a mai cizelat puțin, totuși mentalitatea asta a corabii nebunilor când vine vorba de tulburat psihic încă persistă, din păcate. Da. Din păcate, datorită lipsei astea de culturi în materie de psihopatologie, societatea încă discriminează omul cu tulburări psihice și vedem că asta s-a întâmplat aici. Deși, încă o dată spun, toți dintre noi care protestăm am fi încadrați într-o astfel de tulburare pasiv-agresivă. Da, cum bănuiesc că s-a întâmplat acolo. Da. Și, din păcate, există lipsă de voință politică pentru emancipare și asta se răsfrânge asupra vieții noastre în general. Da.
Există o discriminare în materie de poziție socială față de tulburarea psihică. De exemplu, cel care protestează și care e la baza piramidei sociale e văzut așa ca demn de mers cu el la spital. Da? Pe când, dimpotrivă, unul care ajunge în fruntea statului, da, își poate pune frumos, sau în vârful piramidei sociale, își pune frumos în practică tendințele din astea criminale, ucigașe chiar, că tocmai scriu eu un articol, o să-l pun link-ul către el în descrierea acestui video, despre sadism. Da. Tulburarea antisocială, despre care tinde să zică acest domn, consilierul primului ministru. Ia să ne uităm noi pe criteriile ei. Ha? Ne uităm? Hai că mi-a făcut temele. Ia să vedem, domnilor politicieni, cum e cu tulburarea antisocială. Că, vedeți, tulburarea pasivă-agresivă nu prea există, cum necum. Dar asta antisocială există. La pagina 659 din varianta în limba română a tulburării de personalitate antisocială din DSM 5, ultima variantă din DSM, există la codul 301,7, adică F60.2. Tulburarea de personalitate de tip antisocial care se manifestă prin A. Există un pattern pervasiv de deconsiderare și violarea drepturilor altora, sună cumva, apărând de la etapa de 15 ani și indicat de 3 sau mai multe dintre următoarele criterii de care vă ziceam eu. Și acum înșir aici 7 criterii și o să luăm pe primul dintre ele. Zice așa, 1. Incapacitatea de a se conforma normelor sociale și comportamentele în afara limitelor legii, caracterizat prin comiterea repetată a unor fapte care au fost motiv de arestare. Cam câți sunt judecați pentru corupție? Cam câți au ajuns la închisoare? Cam câți au dosare penale în momentul ăsta? Dintre dumneavoastră care sunteți conducători, sau nu numai dintre dumneavoastră, dintre cei aflați din vârful piramidei sociale. Și mă refer aici chiar la mai sus de politicieni, la magnați. Că lumea gândește, domnule, un om de afaceri gândește altfel decât omul normal, că e lipsit de empatie și e normal că el duce societatea mai departe. Domnule, el încearcă să evite legile, să găsească cumva subterfugii, să nu-și facă cumva să păcălească societatea, să nu-și facă datoria față de societate cu plata impozitelor sau cu altele, sau să încalce efectiv grav. În ciuda faptului că, într-adevăr, el aduce și beneficii societății și asta e un paradox, o să revin la el ulterior. Dar cu incapacitatea asta de a se conforma normelor sociale, cum vine? Cu girofarul opus, domnul Oprea. A murit un polițist din cauza dumneavoastră. Pe unde vă clasificați dumneavoastră? Cum e cu doctoratele la domnul Oprea? Gabriel Oprea, se aude? Majoritatea politicienilor se încadrează. Cel puțin ăștia din România se încadrează în acest punct. Da? Problemele lor cu legea. Da? Și faptul că țin o țară întreagă în sărăcie și în mizerie. Da? Asta arată că primul punct este pe deplin îndeplinit. Punctul 2. Nu diferă mult. Ia uite ce zice aici. Înșelătorie. Deci ăsta e criteriul 2. Înșelătorie. Pusă în practică prin minciuni repetate, utilizarea de nume false sau escrocarea altora pentru profit personal sau amuzament. Înșelătorie. Păi cu promisiunile alea de prin campanie electorală, cum e, domnilor politicieni de aproape 30 de ani pe care le spuneți? Ce se cheamă asta? Este înșelătorie sau nu? Păi cum că tu ești ales ca să ridici nivelul de trai și de 2 ani de zile tu te ocupi să decapitezi justiția? Ce se cheamă asta? Că spui în practică programul electoral PSD.
Minciunile repetate, cum e cu ele? Și acest criteriu este total îndeplinit, escrocarea celorlalți. Tu, ca politician sau ca, nu știu, vârf al piramidei sociale, care își putre de bogat, în detrimentul restului cetățenilor care se zbat în sărăcie. Cum se cheamă asta? Asta este al doilea criteriu îndeplinit din tulburarea de personalitate de tip antisocial. Criteriul 3. Asta nu prea se potrivește.